Am venit să muncesc în Londra. I want to talk about the 21-day countdown to the opening of the doors to 29 million poor people from Romania and Bulgaria. Eu sunt bine sănătos aici. Immigration is a very, very, very sensitive subject. Sometimes there's more of them than the measles. Now people can hit back and say, well, where is the flood you were talking about? It hasn't materialized. Asta nu se face. Aici toți sunt țigani, toți românii sunt țigani. We think everyone from Romania is a Roma. Bună dimineața, poliția! Nu etnia este importantă, ci cetățenia. În avion am învățat good morning și thank you. Februarie, ora 6 dimineața. Un echipaj al Poliției Metropolitane pleacă în misiune. Are o informație conform căreia o casă părăsită a fost ocupată abuziv în nordul Londrei. Cu mai puțin de o lună înainte, din aceeași locuință, evacuaseră în jur de 30 de oameni, toți români. Bună dimineața, poliția! Bună dimineața! Acum, 7 dintre ei s-au întors. Mormanele de gunoaie le-au devenit casă. Aici nu plătesc chirie. Preferă să trăiască astfel, dar să trimită mai mulți bani în țară la familii. Cei mai mulți dintre ei sunt zilieri, iar ziua lor de muncă stă să înceapă. Nu v-ați întors de la muncă? Nu, acum plecăm la muncă. Acum plecăm. Why do you keep waiting for me? Start in the morning. For me? Yeah. I was up early, didn't you? You were up earlier than me. Really bad. Yeah, how you doing? You good? I'm good. În buletinul lui Britney Hilton, adresa de domiciliu este în Houston, Statele Unite. S-a născut la Brașov, dar a fost adoptată de o familie din Texas. Viața a purtat-o însă în aceste case părăsite din Londra, la oaltă cu proxeneți, găinari și muncitori cu ziua. Dacă te duci, te duci degeaba. Eu îmi fac asta oricum. Am de gând să mai stau, poate. Poate am de gând să mai stau, poate, poate plec cu balamucul ăsta. Dar nu te bagă nimeni în seamă, crede-mă, te duci acolo, nu te bagă nimeni în seamă. Cunosc prieteni care au acte și lucrează tot la negru, că nu îi angajează nimeni. Gavril are 42 de ani și e originar din Timișoara. În ultimii 5 ani a tot venit și a plecat din Marea Britanie fără să-și găsească un loc de muncă stabil. Abia trezit din somn, Gavril îi dictează datele din buletin unui ofițer de poliție. Locuiește de 2 săptămâni în casa în care l-am găsit pentru că a refuzat să stea într-o altă alături de 35 de oameni. Aici își împarte camera cu un alt coleg, nu are unde să se spele, dar pentru 2 lire face duș la o casă din apropiere. Gavril vrea să muncească legal, dar spune că nu știe cum să-și obțină actele. Speak English? Eu sunt bine, sănătos aici, doar stau aici la părăseala asta de atâta timp, stau, știe toți de acasă, le-am spus și asta e. Toți din această casă trăiesc de ani buni în Marea Britanie, dar niciunul nu și-a găsit un loc de muncă stabil. Acțiunea poliției din această dimineață n-a fost decât un ceas deșteptător mai puternic. În câteva minute, românii uită de oamenii în uniforme și se răspândesc pe străzile din Cricklewood, cartier de imigranți din nordul Londrei. Acolo, alături de alte zeci de conaționali, așteaptă ofertele de muncă la negru din care își câștigă pâinea zilnic. Dimineața aceasta am participat la o operațiune unde au fost verificate 2 adrese unde se dețineau informații că cetățeni români locuiesc fără a avea formele legale și locuiesc în condiții improprii
traiului și așa cum ați văzut și dumneavoastră, au fost consiliați și îndrumați să se adreseze autorităților competente și să întreprindă demersurile necesare pentru a intra în legalitate. George Ionescu lucrează de 6 luni în Londra, alături de Poliția Metropolitană. Bună dimineața de la poliție! Operațiunea comună se numește Nexus și este finanțată din fonduri europene. Mulți dintre ei se bucură pentru că nu știu limba și se bucură să le explicăm în limba română ceea ce autoritățile britanice au să le transmită. 8 polițiști români patrulează pe străzile din Londra, iar ofițerii britanici, printre care și sergentul Brian Wopat, au venit de câteva ori în România pentru schimburi de informații și acțiuni de prevenire. The day-to-day work of my team is at the minute is a lot of the time we're dealing with antisocial behaviour. Often when people cannot get work, it's causing problems on the Broadway due to numbers. So at the minute we're trying to help people, help the Romanians. With advice, with the contact numbers for job centres, help them get a national insurance number, and the main thing is that they earn the money they should be making, not getting taken advantage on the Broadway, which is what's happening at the minute. A lot of people feel threatened with large groups of Romanians standing around on corners. We've reduced the numbers a lot, but we're still getting 40, 50 a day there. Am mers să-i găsim pe românii despre care vorbește sergentul Wopat. Și ce ghid mai bun am fi putut avea decât un taximetrist român din Londra. Aici munca începe la ora 8. Și builderii cam pe la 8:30-9 realizează că nu au forță de muncă necesară să-și termine lucrarea, astăzi ce au de plănuit. Și atunci vin și mă apelează la forța de muncă brută română. Aici sunt românii care așteaptă să-i luați astăzi la muncă. Stau în piață și vin să mă ia englezii la muncă, să lucrez. Și poliția nu ne lasă în pace, pentru că zice că lucrăm la negru. Păi lucrăm la negru, dar ce să facem? Să spargem, să furăm? Am venit să muncim și noi, nu? Ca toți oamenii. Ce vă face? Ne arestează, ne dă interzicție. Tot felul de prostii ne tratează ca pe niște câini. Ne fugăre, ne... Nu ne lasă în pace. A lot of Romanians obviously feel that we're stopping them get work, which isn't the case. What we're trying to do is, if they're getting work on labouring sites, they're being taken advantage for. They're not making the money. There's no health and safety in place. So we want them to get work, but get work legally. But there is pressure on people to work illegally, and that's wrong. I think the pressure comes from two different directions. It partly comes from within Romania. From people who are unskilled, who've seen there is a route to work illegally in the United Kingdom. And I think there are people who organise illegal workers in England on a sort of a contract basis, gang masters, who will get a gang of Romanians together to do cheap labouring jobs, for example. Gang masters, oameni care profită de ignoranța românilor abia ajunși în Marea Britanie, care nu cunosc limba, dar rămite legislația. Pe acest bărbat l-am surprins racolând români în fața unui oficiu de ocupare a forței de muncă la 2 pași de Big Ben. Originar din Maramureș, acesta îi păcălea pe nou veniții în Anglia că intrarea în legalitate nu îi ajută să-și găsească un serviciu. În schimb, le promitea un loc de muncă la negru la firma lui. We want Romanians to come over here and prosper, where the project name comes from, and being able to come over here and work for themselves, defend for themselves, be able to get housing and integrate into the British community. Românii care au emigrat în Londra în ultimii ani, dar n-au reușit să se adapteze și au ales să trăiască în condiții mizere, sunt folosiți drept muniție în cruciada britanică împotriva imigranților est-europeni. Însă cei ca Britney, Gavril și restul celor din casa părăsită reprezintă de fapt o minoritate, pentru că povestea românilor din Marea Britanie are de toate. Are săraci și bogați, are oameni buni și personaje care trăiesc pe spinările românilor. Expresia pădure fără uscături nu există a devenit leitmotivul sub care se ascund problemele nerezolvate ale României. Probleme care ne-au lăsat vulnerabili în fața atacurilor politice și mediatice din ultimii ani. Un război al declarațiilor care face și victime nevinovate. Asta nu se face aici, toți țigani, toți românii țigani. Românii au așteptat momentul 1 ianuarie 2007 cu speranță, dar nu l-au așteptat acasă. Sătui de tranziția care nu se mai termina, milioane de români se aflau deja la muncă în străinătate atunci când țara intra cu acte în regulă în Uniunea Europeană. La mulți ani, români! Vă mulțumesc mult! Să vă dea Dumnezeu noroc în Europa! Acum, un nou moment devine reper în povestea României, așa cum o spun britanicii.
Pentru prima dată în istoria lor, românii devin invadatorii, iar victimă cade poporul care până acum 100 de ani controla un imperiu peste care soarele nu apunea. De la 1 ianuarie 2014, România a primit dreptul de a lucra liber în toate țările comunitare. Oricum, peste 100.000 de români se aflau deja în Marea Britanie. Cei hotărâți să-și încerce norocul aici găsiseră modalități de a veni, de a lucra sau de a studia înainte ca restricțiile să fie ridicate. Vasile Miculaș și-a început povestea de peste graniță în urmă cu 16 ani. 2 ani a muncit în Portugalia, a strâns 10.000 de mărci și a fugit în Anglia. Era 9 august 2000. Azi l-am găsit pe Nea Vasile la lucru în Cricklewood. O fost foarte greu. Ca de la început o fost foarte greu. Nu e ușor într-o țară străină nicăieri. Așa și așa. Ce de un naștiu să zic thank you very much când am venit prima dată aici. Și acum? Și acum mai mă descurc. 50-60% e ok, nu-i problemă. Ce trebuie mie știu. Nu rămân aici, Doamne fere. Am casă, masă în România, nu rămân aici. Nu. Aici vreau să fac un ban și să mă retrag la România. Am 50 de ani deja. Și maybe un an, doi și facă și altă ce am mai făcut și eu. Am venit în Londra din 1991. Atunci aveam o situație financiară scăzută. Am avut doar 50 de dolari în buzunar. Și am învățat în avion, am învățat good morning și thank you. Am început să lucrez la un vecin care își cumpărase o casă, am lucrat puțin în grădină la el. M-a întrebat dacă mă pricep să-i zugrăvesc în casă, era foarte simplu. Și astfel Bețianu a strâns primii bani în Anglia, dar și-a dat seama că pentru a se integra va fi nevoit să intre în contact cu oameni. Cât mai mulți oameni. Și-a cumpărat o mașină, o hartă a Londrei și s-a apucat de taximetrie. Avea 30 de ani când a plecat într-o excursie de o săptămână la Londra. Primul său obiectiv vizitat, oficiul de imigrări. După 3 ani și mii de kilometri parcurși la volanul unui taxi, George Bețianu a putut să-și aducă soția și copilul pe malurile Tamisei. Sigur, atunci când m-am apucat de taximetrie, am cumpărat harta Londrei, A to Z-ul și vă spun sincer, zi și noapte, învățam cardiologia orașului, harta, eram tot timpul cu hartă și când conduceam aveam o casetă cu limba engleză și ascultam tot timpul când nu aveam clienți, ascultam tot timpul. Acum... E plină Londra de oameni ca Vasile sau George, români plecați la muncă acum 10-20 de ani care și-au găsit un rost în Occident. Cu toate acestea, Migration Watch, unul dintre cele mai cunoscute ONG-uri care monitorizează afluxul de imigranți în Marea Britanie, susține că invazia de-abia acum începe. I think that we have to think very carefully about that whole free movement of labor area with regard to the EU. Romanians have been coming here for a few years now. They have come over the last 5 years or so. There's about 100,000 here now. There were 100,000 coming here at a time when, in theory, there were restraints. Then we think that between 30 and 70,000 coming here over the next 5 years per year is not unreasonable. But it's an issue that people in this country feel very strongly about immigration. Not about Romanians or Bulgarians or Poles, it's about immigration generally. And people in this country, they regard immigration as one of the most important issues in all those issues that they have to think about when it comes to election time. They keep telling our politicians immigration is something that concerns them. So our politicians, whether they like it or not, they have to do something that the people believe is necessary, whatever that
may be. We should allow that free movement. We've benefited so much in this country from it. We are daft, stupid to put in place barriers to our own success. Because if you look around you, the huge industrial and financial success that is London was all about trading with other people, free movement of people, allowing people to realise opportunities. So, yeah. If you for me, it's not a problem another people from Romania, because I am me and another people is another people. Victor Spirescu a fost primul din zecile de mii de români așteptați anul acesta în Marea Britanie. Era încrezător că jobul de aici, la o spălătorie auto, îi va schimba viața. În Anglia, salariul minim e de peste 10 ori mai mare decât în România. A coborât din avion direct într-o conferință de presă. A băut prima cafea pe pământ britanic alături de doi parlamentari. Keith Vaz, unul dintre ei, își amintește râzând de Victor. I greeted him warmly and gave him a cup of coffee. And he spoke very eloquently for himself. Nobody needed to speak for Victor. Media l-a transformat pe Victor în simbolul invadatorului român. În doar câteva zile, lumina reflectoarelor l-a lăsat fără loc de muncă, iar românul a ajuns acum să se ascundă de presă. I think it was his choice to give an interview to the media. And it's his choice to have used the language. That was up to him. And he's not media trained, but he decided to come off of an aircraft and give a press conference. That's up to him. Într-o perioadă în care sondajele arată că problema imigrației reprezintă principala îngrijorare a societății britanice, politicienii își joacă toate șansele pe această carte. Presa nu face altceva decât să pună paie pe foc. Criminali, violatori, cerșetori, hoți, așa ne caracterizează cel mai politicos popor din lume. It's dehumanizing. It's pejorative. It's targeting a race of people. For example, the swarms became a wave. The wave became a tsunami, and the tsunami then became a flood. Are we talking about a biblical apocalyptic changes that this Romanians are going to bring into the UK? I mean, it's upsetting. It's offensive and it has to stop. Dar nu s-a oprit. Mesajele împotriva românilor continuă să curgă și astăzi. Politicul a creat o isterie pe care presa a alimentat-o, sau invers. I think you see across Europe this real paranoia that when immigration laws change, even if the change is relatively subtle, that there's going to be this flood, this invasion of people. And so I think a lot of the press played up that. And you had papers, including the Mail, including the Sun, particularly. I'd say those were the two biggest culprits for this. You know, really with headlines that suggested that this was going to be the biggest invasion we'd ever seen, and somehow that everybody from Romania was going to be a criminal. And it was quite incendiary stuff. Actually, what was interesting was there really wasn't an invasion. There weren't that many people who came. I think, in a way, we were a bit arrogant to assume that everybody was going to come over. But Emily Dugan este editorul departamentului social de la cotidianul britanic The Independent. Pe 1 ianuarie s-a aflat la București, de unde a luat primul autocar din 2014 cu destinația Londra. And in fact, on the bus journey that I went on, most people wanted to go to Germany or France or somewhere where perhaps they thought that people would be friendlier to them, but also where economic chances might be better. Emily ne-a primit în redacția The Independent, la doi pași de birourile celor de la cotidianul tabloid The Daily Mail. Am încercat să vorbim și cu jurnaliștii de aici, acuzați că au dat tonul cruciadei împotriva românilor. Nu ne-au primit. There are certain newspapers, The Daily Mail, The Express, The Telegraph, but particularly The Mail and The Express have been well, just populist and sensationalist, but also inventing stuff. I mean, you know, but it's very, you know, it's difficult to criticize them when the government is. You know, that's basically the line that the government was pushing. If the Daily Mail starts to make a fuss about something and jump up and down, then the government feels it has to react, and
And if UKIP starts jumping up and down something, then you know, the Daily Mail will feel it. You know, it's a kind of, there's a kind of a bit of a symbiotic thing happening. John Henley este corespondent și redactor al departamentului internațional al celui mai important ziar din Marea Britanie, The Guardian. Iarna trecută a fost trimis la București pentru a demonta mitul invadatorului român care a inundat media britanice. Jurnalistul găsește legături între propaganda din presă și sfera politică. Well, the media, you know. I mean, I'm not going to criticize. I mean, you know, there has been some disgraceful reporting, but they have their agenda, you know, and that's fine, you know, that we also have, we don't have an agenda of that. You know, we would hope to be objective and accurate and truthful and, you know, provide a balance, you know, you can't, this is a free press, we have a free press, so you have to accept what people say. Even if they invent stuff. To prevent benefit tourism. And here we are, February in London, and I think you'd struggle to find a Romanian immigrant who arrived in the last month. It just, you know, it was hysteria. Peter Stanford scrie la The Telegraph, cotidian cu orientare de dreapta implicat în denigrarea românilor. Cu toate acestea, jurnalistul admite că presa a greșit, dar că nu pare dispusă să îndrepte situația. Well, no one's reporting it. You see, that's where the media's at fault. Nobody is saying, I mean, it's hard for newspapers to report a negative, isn't it? It's hard to say, you know, here's a big news story, this hasn't happened. I mean, you tend to report things that do happen. But I think there has been a slight reluctance. There is a slight reluctance at the moment to stand up and say, actually, you know, this flood that we were going to tell you about, that flood hasn't happened, but actually it's been raining really heavily in Britain at the moment, so we've got other sorts of floods. So let's forget about that story. I mean, I certainly think it's true that newspapers are very, very bad at saying, actually, we got that one wrong. Sorry, we didn't tell you the truth about that. The media coverage here has been extremely poor. People don't have a fair and accurate perception of Romania. The perception here is that Romanians, because of the confusion created by the press here, the Romanians go around on horses and carts, or they sleep under bridges. I mean, it's an appalling misrepresentation of an entire nation. And the reason that's been done is because the tabloid newspapers that do it have an agenda, and their agenda is being anti-Europe. So they've used Romania, if you like, to say, we don't want any more of these people in. Look how bad Europe can be. Paul Kenyon a venit prima dată în România în 1993. A fost trimis de BBC pentru a relata despre orfelinatele rămase după perioada ceaușistă. De atunci a vizitat România de zeci de ori, ultima dată la finele anului trecut. When I was there this time, it was quite interesting because I was going around and I was saying to people, what do you think of the way the British press have reported this? And they were all aware of it. Most of the people we spoke to, particularly in Bucharest, people were saying, you know, this is just so disappointing. Why are you representing us like this? Tocmai de aceea, emisiunea BBC Panorama și-a propus să arate că românii au ajuns țapii spășitori într-un discurs politic și mediatic auzit în tot Regatul Unit. Very good to click out. And I think Romania, in a way, has come in at just the wrong moment, just at the tipping point for British people. So British people now, it's very easy just to poke them one more time and say, and here's another group of people. It's not the Poles this time, it's the Romanians and Bulgarians. So I think, had it been the other way around, had Romania started, if they'd come into Europe well before 2007, I don't think you would be the whipping boys, if you like. I think another country would have had what you've had now. It's just bad timing. Interesul lui Paul față de România nu este totuși unul întâmplător. Jurnalistul este căsătorit cu o româncă. My name is Flavia Kenyon. I am the only Romanian barrister practicing at the criminal bar in the United Kingdom. I have been a barrister for 9 years and I have lived in the United Kingdom, in England, for 20 years. When I came here, as I told you, in 1994, people were completely mesmerized, enchanted. Wow, you're from Romania. They didn't really know exactly what it was, but they had heard of Transylvania. I thought it was a sort of mythical, fairy tale land. And I was seen as an exotic creature. Mm-hmm. Well, it's still me in 2014, and I have had
people ask me, "Oh, where are you from? You have a little bit of an accent. Lovely, but where are you from?" And I say, "Oh, originally I'm from Romania." And they say, "Oh," eyebrows raised, sentences remain unfinished. I have noticed that. Subtle, but I've noticed, yeah. Still me, I haven't changed. Dar britanicii din jurul ei s-au schimbat, iar asta în primul rând din cauza campaniei agresive de presă la adresa românilor, spune Flavia. They have purposefully confused Romanians with Roma. So, all the tabloids, Romanians equal Roma equal crime. As you say, it is offensive for the Roma, who are a proud ethnic group, who have to be understood and have to be given a chance to integrate. You can't just completely annihilate an entire ethnicity by saying that all of them commit crime. No, they don't. I've met plenty of them who don't, who are trying to integrate. For Romanians, it was very difficult because they would, for example, come to this country with great and bright ideas to set themselves up as self-employed. One, very few of them understand the system. It is completely different from the system in Romania. It's a clash of cultures. And many don't realize that. And they fail. They fail because they don't understand how the system works, they can't find the job, and they can't afford to live. And I've had many cases of Romanians who unfortunately started committing fraud in order to survive. Flavia și-a asumat misiunea de a-i apăra pe românii acuzați de infracțiuni în Marea Britanie. În fiecare zi pledează în fața judecătorului pentru conaționali și înfruntă prejudecățile alături de ei. They don't come here intent upon committing crime, as the tabloids want the British public to believe. Not at all. The Roma don't come here intent upon committing crime. That's a misconception. I haven't seen a single picture of a middle-class, successful Romanian working and contributing in this country. Well, I think that most people believe the media until they, unfortunately, believe the media until they have personal experience which contradicts the media. So that if they read in the Daily Mail that there are a lot of Roma who've been convicted of petty theft or begging, and the Daily Mail is implying that all Roma are thieves or beggars, and that it also implying that all Romanians are actually Roma, they may well sadly believe it until they have a Romanian family next door. Am români care pătimesc foarte tare, nu am mai întâlnit pe cineva să fie atât de rănit din pricina discriminării. Departe de casă, românii se întorc către biserică, un loc nu doar pentru rugăciune, cât mai ales pentru comunitate. În Luton, poarta românilor către Londra, minoritatea de aici închiriază cu ora, în fiecare duminică, un lăcaș de cult. Aduc acolo vin românesc, colivă și sarmale și ascultă o liturghie bilingvă în română și engleză. Închipuiți-vă că de înviere biserica este arhiplină și tot ce vedeți pe străzile din jur. Știți, și se plângeau în trecut englezii că umblau oamenii cu lumânări în mână și era pericol de incendiu, știți? Adică trebuie să fim pregătiți întotdeauna să dăm... Noi România ne-am pus niciodată poate astfel problemă. De 4 ani, părintele Nazarcu păstorește comunitatea românilor din Luton, o comunitate pestriță, dar care dă culoare unui oraș tern. Sunt și oamenii care muncesc, cum spuneam, dar sunt și oameni, sunt și infractori, dacă să folosim termenii așa legali, știți? Toată lumea e binevenită, știți, nu judecăm, nu diferențăm pe nimeni, dar tragem semnale de alarmă. Adică în momentul în care vine și el spune că face, cumpără și vinde mașini, evident
că respectiv nu facem. Nu, trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Nu putem să ne furăm căciula. În primul rând, nu pot să vorbesc despre o prioritate aici, dar copiii noștri, că ați văzut, au fost vreo 40-50 de copii astăzi la slujbă. Ei sunt mici acum, dar ei vor merge la școală. Și întotdeauna încurajez pe părinți să învețe limba română. Pentru că dacă nu se înrădăcinează, nu vei reuși să-i transmiți, în primul rând, credința și toate rădăcinile noastre. Sunt foarte greu de transmis în limba engleză. Îmi povestea un părinte, mă provocase și mi-a zis că, părinte, cum traduci matale în engleză cuvântul dor? Da? A plecat dorul de acasă? Dorul nu e, nu poți să traduci într-o altă limbă. Nu vom putea fi niciodată altceva decât români, chiar dacă ne dorim, poate unii dintre noi, chiar dacă luăm o altă cetățenie, matricea genetică este românească. Românii de succes pe care i-am cunoscut aici, și sunt mulți, n-au avut niciodată ezitări în a spune sunt român. Pentru că asta suntem. Marea Britanie găzduiește și români despre care nu se scrie în ziare. Studenți, doctori, oameni de afaceri, români celebri. Ei și-au construit o viață nouă într-o țară care de multe ori se miră că printre români sunt și astfel de oameni. Se întâmplă de câteva ori pe zi, de câteva ori pe săptămână, să mă întrebe pacientul care, în cazul că fac obstetrică ginecologie, sigur văd femei care vin însoțite, aici vedem pacienții însoțiți întotdeauna, veneau cu partenerii lor și femeile, dar mai ales partenerii, mă întrebau de unde ești. Și bineînțeles aș fi putut să mint, dar nu mint și spuneam din România. Și atunci erau două reacții. Câteva reacții erau România, deci chiar strâmbau din nas, dar marea majoritate a reacțiilor erau, ca să o spun în engleză, really, you don't look like a Romanian. Pacientul englez strâmbă din nas atunci când e tratat de un medic străin, dar sistemul public de sănătate din Marea Britanie se confruntă cu un deficit de cadre medicale. Doar din România au venit 2100 de specialiști în ultimii ani. When I was in Bucharest with the committee, the president of the Romanian BMA, the doctors, was complaining that so many Romanian doctors were coming to work in Western Europe and leaving your hospitals empty. And that's because the amount of money they get paid here is 5, 6, 7 times what they get paid in Romania. So this is an issue that your government needs to address as well. Și într-adevăr au venit mulți medici din 2007 până acum, vorbind de medici pentru că eu sunt medic, pentru că restricțiile care s-au impus nu au fost atât de dificile. Era vorba de hârțogăraie, ca să spun așa, care dacă vroiai să vii, o îndeplineai, nu era nicio problemă. Dura puțin mai mult decât în ziua de azi, iei avionul și te-ai dus și ai aplicat pentru un job, știți? Deci sunt convinsă că cine a vrut să vină a venit. Nu cred că aștepta nimeni până în 2014, 7 ani de zile, ca să vină aici. Cine vine de acum încolo, vine pentru că și-a propus în recent să vină în Marea Britanie. Chiar dacă nu le-a fost ușor să se integreze, corupția și salariile mici din sistemul românesc i-au împins în exod. Am văzut foarte multe cazuri de colegi români disperați, pentru că nu cunosc sistemul. Nu este vorba câte volume de medicină știi. Nu. Nici nu este vorba de cât de bine știi să operezi. Este vorba de cunoașterea sistemului, pentru că aici se discută cu pacientul. Aici în total, din 2007 până în prezent, peste 15.000 de cadre medicale au ales să profeseze în spitalele din Occident. Great majority of Bulgarians and Romanians who come here, there may not be so many as some people expect, but they're coming here genuinely to work, or in some cases to study. They're not coming here to live off the public expense on welfare. So there's an awful lot of hypocrisy about this, an awful lot of fraud, people saying one thing and really meaning another. And I'm afraid to say that Romanians and Bulgarians have been the innocent victims of a campaign which has been stirred up by purely domestic party political considerations. Dar ce efect a avut campania anti-români în rândul britanicilor? No one's against Romanians coming here because eventually everyone in England's immigrants anyway from everywhere. But the genuine people that are coming to work and look after themselves, no problem. It's when you get the bad people, you get all the people that are just coming here to rob. I think you get the good with the bad, don't you? There is good, there is bad, like there is with us, but I don't know, that's just my view. Roma people stand out very much, and also their mannerism. They are not polite. If they are in the shop and we ask them to leave the shop,
they become aggressive. They are with young children who are often looking to take things. You get pickpockets everywhere, but since the Romanians have came, these gypsies, they're not normal Romanians, they're gypsies, but since they've came, it's gone up. If I ever met one, I'd judge it on the actual person, but as a group, I feel like it's a bit outweighed now. I feel like sometimes there's more of them than there is us. I have a problem with if they are coming here simply to go onto the benefit system to help themselves, to help their family, but they don't want to work, then yes, I have a problem. What we don't want is more pressure on our benefit system. We're just coming out of a very, very bad recession, and we don't want people taking more money out so British people suffer with National Health Services and so on. Anul trecut, conform statisticilor britanice, au fost 5,7 milioane persoane care au solicitat într-o formă sau alta ajutoare sociale. Când spun ajutoare sociale și 5,7 milioane, înseamnă toți cetățenii care trăiesc în Marea Britanie, străini și britanici. Dintre aceștia, numărul românilor pe listele de solicitanți se ridică la 1740 de persoane, ceea ce înseamnă 0,03% din numărul total. Cum spuneam, este nesemnificativ. Dar astfel de cifre nu contează pentru cei care caută să câștige capital de imagine de pe urma imigranților. Românii au picat la mijloc, într-o luptă surdă pe scena politică din Regatul Unit. Deznodământul ar putea fi dezmembrarea Uniunii Europene, așa cum o știm astăzi. British politics is dominated by two referenda. One is the referendum on independence of Scotland, which will certainly happen in September. And the second is the prospect of a referendum on our withdrawal from the European Union. Therefore, if you want to get people excited, you don't talk about Europe, let alone talk about the details of the treaty, which interests nobody except political anoraks. But you talk about immigration and you hold out the fear that there are going to be an army of foreigners coming here and taking away people's jobs or exploiting our welfare system. So this is a very clever, if ruthless, rather I would say Goebbels-esque attempt to make black into white and white into black and to try to represent the EU as an economic threat because of the immigration issue. Well, our immigration system is a mess as it is because we cannot monitor. You know, we cannot control the migration flows within the European Union into this country. Tim Aker este directorul de strategie politică al Partidului Independenței din Regatul Unit, UKIP, partid de extremă dreapta care a aclamat că de la 1 ianuarie 2014 29 de milioane de români și bulgari vor veni în Marea Britanie. Estimările neoficiale arată că primele luni ale acestui an n-au adus o schimbare semnificativă în numărul nou veniților. An estimate. I'm not going to give any sort of estimate. You want me to predict the lottery numbers? I'll give that a crack. If the so-called government experts made such a catastrophe overestimating that, you are not going to get me to estimate it. You have any idea about the number of claims for social benefits in the UK, immigrants and British? You'll have to ask the Department for Work and Pensions. Yeah, we did. Actually, you get 5.7 million claims each year. Do you know how many of these are from immigrants? Do you have any statistics about that? But if you'd have told me, I'd have been able to prepare for this. În interviuri, Tim Aker pare să se ferească de cifre. În contrast cu mesajul public al partidului său, axat în jurul hoardelor de români pregătite să paraziteze sistemul de asistență socială. And I want to make it absolutely clear, we in UKIP do not believe it's right and fair to have total open borders from next year for unlimited numbers of people from those countries to come to Britain to work, but also if they want to claim benefits. Și dacă socoteala de dinainte de anul nou nu s-a potrivit cu retorica lor agresivă, UKIP și-a îndreptat atenția către alte statistici care par să le susțină cauza anti-europeană. And you can give examples, you can try and surprise me with all these different examples and statistics that you want to spring on me, fine. But the point is, the British people have not had their say on this. 75% upwards want the borders back under control. Vă amintiți de George Bețianu, șoferul de taxi care a ajuns ilegal în Marea Britanie. A coborât din avion cu 50 de lire și cu un bagaj de 4 cuvinte: good morning și thank you. Chiar la venire am avut
impresia că am ajuns în paradis. Eram primul șofer român de taxi la Londra. Acum sunt cu miile. În noaptea de Revelion, când eram șofer de taxi, eu nu mergeam acasă dacă nu aveam 1000 de lire. 1000 de lire sunt bani într-o noapte. În luna decembrie, eu dacă începeam de pe 1 decembrie și cu Revelion cu asta, eu făceam 10.000 de lire într-o lună, câștigam. Deci bani se câștigă, dar bineînțeles că munceam foarte mult. Am deschis un oficiu, că trebuie să ai oficiu, că dacă puneam telefoanele mobile, atunci nu prea erau. Am început eu să am telefon mobil de atunci, dar mergeam în oficiu, suna telefonul, răspundeam, fugeam repede, luam clientul, îl duceam. Astăzi are 700 de angajați, dintre care 500 sunt români. Avem o companie de recrutment, o companie de asistență medicală la domiciliu, avem o companie de taxi, avem 4 microbuze pentru turiști, avem 35 de ambulanțe, lucrăm cu cele mai importante spitale din centrul Londrei, Guy St. Thomas și Whips Cross. În fiecare an, statul britanic colectează de pe urma lui George Bețianu 1.000.000 de lire sterline. La anul trecut am avut o cifră de afacere de 9 milioane de lire sterline și, bineînțeles, 1 milion s-au dus înapoi statului, dar prin TVA VAT la noi. În tot acest timp, Vasile Miculaș, muncitorul care a venit la Londra cu 10.000 de mărci, continuă să repare trotuarele bulevardului Cricklewood. Am o vacă acasă, mi-a primat și o smântână pe aici. Primește lună de lună o pungă de rafie burdușită cu șuncă și țigări. Fiecare liră economisită în Anglia este investită în casa pe care și-o construiește în satul mare, ca să aibă unde să se întoarcă atunci când s-o sătura de englezi. Carne de porc și de pui, toate de acasă. Cam atât am fost. Turata, apoi de aici în culo mai vedea ce mai primit, dacă o fi bun. Și Vasile Miculaș a ajuns fraudulos în Marea Britanie. A cumpărat un bilet de avion spre Portugalia cu escală la Londra. Când a ajuns pe pământ britanic, a reușit să-i convingă pe Vameș că e portughez. Apoi s-a făcut pierdut în capitala Regatului Unit. Cu tot a rămas cu o cămașă pe mine, de matasă și cu o brei de pantaloni. Bagajul... pantofi și ampile la mine, atât. Bagajul... și bagajul s-a dus la Portugalia. Era o sâmbătă ploioasă de august din 2000. Luni dimineață, Vasile își găsea deja primul loc de muncă la negru. A fost luat de pe același bulevard din Cricklewood, unde și astăzi alt val de imigranți români așteaptă la colțul străzii joburi de o zi. Atât a fost riscul. Nu a fost mare risc. Se plăteau atunci. Veneau la negru de la 1000, 2000, 2200 de lire. Pentru că a costat 50 de dolari sau cât a zis? 340. 340. Și am dormit și o noapte la hotel, am fost șmecher. Nu? La 50 de ani, nea Vasile nu-și mai permite să fie șmecher. De beneficiile sociale pe care englezii nu vor să le împartă cu imigranții, nici nu vrea să audă. Eu nu am aplicat pentru nimic. Nu trebuie de la ei absolut nimic. Sunt de aia de muncă și de acolo, nu treabă social, nu treabă absolut nimic. Atât. Eu în țara asta eu n-am furat câte negru spune. Un control mai riguros al frontierelor nu i-a ținut pe străini departe de Anglia nici înainte. În anii 90, românii treceau canalul Mânecii ascunși sub tiruri, în speranța unei vieți mai bune. Astăzi, Londra e la doar 3 ore distanță, dar asta e mai puțin relevant. Poveștile românilor stabiliți aici arată că mai important este cum înțelege fiecare să-și croiască destinul. Să învețe limba, să treacă peste barierele culturale, în final să se integreze, să fie percepuți de englezi nu ca intruși, ci ca parte a unei societăți multiculturale în continuă expansiune. Chiar dacă asta înseamnă de cele mai multe ori să înceapă de jos, de la good morning și thank you.